Aroma chiar poate să facă diferența? Testez chiar asta pe baltă, este un test cât se poate de real. Două lansete, un singur tip de boiles, singura diferență este că unul are aromă, iar celălalt nu. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Iată-mă din nou la o partidă de pescuit, din nou pe malul apei. De data aceasta o partidă scurtă, din păcate, o partidă în care vreau să testez rețeta de squid și condimente, a cărui videoclip o găsiți pe canal. Întrucât această rețetă am creat-o cu scopul de a fi un boiles de atracție, un boiles creat pentru partide scurte, care să-ți aducă un răspuns rapid din partea peștilor. M-am gândit să fac un test pentru a vă observa dacă aroma contează sau nu într-un boiles de atracție. Dacă ea îți poate aduce rezultate mult mai rapide într-o partidă de pescuit și mai ales într-o partidă scurtă. Rămâneți aproape, toate detaliile despre acest test pe care îl fac o să vi le comunic în decursul acestei partide de pescuit. Dar hai să vedem dacă aroma chiar contează sau nu. Sincer, și eu sunt curios. Acum ar fi bine dacă ar intra în joc. Intră acolo. Bravo! Bravo! Mă aflu tot în Cehia, doar că am schimbat locația. Lacul pe care pescuiesc acum este Bivoi. Este un lac mic, frumos, cochet, plin de verdeață, o oază de liniște, aș putea spune. Am ajuns aseară, în jurul orei 10 jumate aproximativ. Până ne-am instalat tabăra, a fost undeva ora 12 jumate chiar, când am aruncat primele lansete la apă. Nu am nădit, nu am reușit să sondăm. Am folosit pe o lansetă un boiles squid și condimente, iar pe cealaltă lansetă am folosit un boiles belacean, la fiecare atașându-i câte un săculeț solubil. Răspunsul peștelui a venit destul de târziu, doar spre dimineață. Am avut o trăsătură, din păcate nu am reușit să o surprind pe cameră. Trăsătură care s-a soldat cu un pește frumos al lacului, undeva un 7-8 kg, a spune eu. Și surpriza a fost că a intrat pe belacean. După ne-am băut și noi cafeaua de dimineață, apoi am început practic pescuitul. Am sondat puțin standul. În fața noastră este o insulă la aproximativ 70 de metri. Eu pescuiesc marginile acestei insule. Prin sondat am observat că adâncimea apei este constantă în fața insulei, aproximativ 1,5 m are, atât în partea stângă cât și în partea dreaptă. Pescuitul l-am început nădind din cobră, iar la cârlig folosind boilesul cu care nădesc și pescuiesc doar cu boiles tare, dimensiune de 20 de mm, iar la montură am atașat câte un săculeț solubil cu două boilesuri înăuntru. Practic este un test cât se poate de real, totul este identic, aceeași rețetă de boiles, squid și condimente, după cum am mai spus. Singura diferență care este e că un boiles sau pe o lansetă pescuiesc cu un boiles cu aromă, iar pe cealaltă lansetă este boiles fără aromă. Totul este identic în compoziția mixului, precum și a părții lichide. Mai puțin aroma. Ziua de azi a fost una destul de liniștită, peștele nu a mișcat aproape deloc. Acum spre seară am avut două trăsături, din păcate le-am ratat pe amândouă. Trăsăturile au venit atât pe o lansetă cât și pe cealaltă, la mică distanță între ele. În timpul zilei, chiar dacă nu am avut trăsături, am întreținut paturile de nadă, atât pe
un colț al insulei unde pescuiesc cu boilesul cu aromă, cât și pe celălalt colț al insulei unde pescuiesc cu boilesul fără aromă, bineînțeles. Cantitatea de nadă pe care am dat-o a fost aceeași, aproximativ, diferență 1-2 boilesuri probabil, câte o mână de boilesuri la aproximativ 2-3 ore. Nu am dat o cantitate foarte mare. Acum că se lasă seara, iar peștele am răspuns, spun eu, puțin. Am avut un plin semn din partea lui. Vreau să dau o cantitate ceva mai mare, probabil undeva la un buzunar de boilesuri. Și asta pentru că mă aștept ca la noapte peștele să răspundă mult mai bine, iar pe paturile de nadă să fie o cantitate mai mare de boiles. Astfel încât peștii, când vin în zonă, să aibă ce să găsească, pentru a putea rămâne pentru o perioadă cât mai lungă de timp. Distanța la care pescuiesc cu ambele lansete este aceeași, în fața insulei, atât pe un colț cât și pe celălalt colț. Pescuiesc cu firul clipsat. După cum am mai spus, totul este identic, montură bila de la cârlig 20 de mm, același diametru, boiles tare, cu săculeț solubil pe fiecare lansetă. Rețeta este squid și condimente, pe care o găsiți pe canal. Rețeta conține aceleași ingrediente care sunt în videoclipul de pe canal. Singura diferență este că un boiles conține și aromă. Aroma pe care o folosesc este, bineînțeles, squid, întrucât și boilesul este predominant în făină de squid. Partida decurge până mâine la amiaz, după masă, îți vedem și răspunsul peștelui, întrucât și astăzi a fost foarte cald, la fel o să fie și mâine. Să sperăm că noaptea care vine o să ne aducă pești frumoși ai lacului și trăsături mult mai multe. Așa că hai să vedem deznodământul partidei și cine o să câștige, aroma sau nu. O așteptare destul de lungă. Peștele a refuzat astăzi să se hrănească. A venit o primă trăsătură, cum s-a lăsat noaptea. De fapt, o primă trăsătură fructificată în care am reușit să scoatem peștele afară, pentru că am mai avut trăsături de seară. Fiecare lansetă. Nu este un pește foarte mare, 6-7 kg. Hai să încerc să vi-l arăt. Asta este un frumos mustăcios. Gata, a plecat. În momentul de față sunt în luptă cu un nou pește. Aici aproape de mare. Să vedem. Haide, scăpat și cârligul. Aici e montura, bilă de 20, exact din găleată. Nu se. 11 kg, 6, 11.700. Hai că s-a oprit. Hai să vedem. 11.700. Da, undeva la un 10 kg scăzând sateaua. Pește frumușel. Hai să vi-l arăt rapid. Asta e peștișorul.
Al doilea scos al partidei. Bun, hai să le eliberăm acum. Așa este vara. De multe ori pe timp de zi, din cauza căldurii, peștele este apatic, nu mănâncă. De cum începe noaptea, începe și el să se hrănească. Uite cât de rău a fost în saltea. Acum pare că este foarte, foarte obosit. Bine să-l ținem puțin să-și revină și apoi să-l eliberăm. Știu că poți. Uite-l. Jojo. Bye bye. Bun. Așteptăm pe următorul. O să renunț la săculețul solubil. O să pescuiesc doar cu băle simplu la lacul Lig. Și asta întrucât, din ce se pare, peștele a început să mănânce, să răspundă la boiles. A fost destul de apatic până acum. Și asta și din cauza căldurii de astăzi. Că a fost 30 de grade. Partida a început astăzi destul de târziu. Boilesul pe care l-am folosit a fost doar boiles tare, nu am activat bilele, nu am folosit nici solubile. Deci, oarecum era normal să apară răspunsul peștelui după ceva timp. Da. Mai avem din partidă, să vedem ce o să fie noaptea asta, cum o să decurgă. Eu cred în continuare că o să mai fie destule trăsături, pentru că noaptea a început destul de bine. Dar rămâne până la sfârșit să vedem unde o să fie cele mai multe trăsături. Așa că rămâneți alături de mine. Peștii au început să intre tot mai bine. Poțele la lucii. De doi pești au urmat la mie o trăsătură. Tot ce pescuiește în lateral. Pescuiește cu belacean. Hop, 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 hop. Unde te duci? Noapte total diferite față de ce s-a întâmplat astăzi ziua. Merg destul într-un mințioc. Bine? Avem apa destul de mare la ponton. Peștele are unde să ascunde, are unde fugi. Luptă bine. Gata. Nimic, stai. Era nostru. Și asta e un pește frumos. 7, 8, nu? Nu știu cât are, probabil. Scoatem cârligul.
Hai să vă arăt peștele. Un 7 kg, spun eu că are, 7,5 probabil. Nu mai cântărim. Numărul lor ne interesează. Pește frumos și ăsta. Un luptător. Hai să îl eliberăm. Și bună dimineața, condril frumos! Fugi în stânga, fugi în stânga. Hop, s-a dus peste. Sub, hai din mijloc, vecine. Mulțumesc pentru mincioc. Și a plecat. Păcat era moartă. Vreau să vă spun bună dimineața. Un pește care a intrat pe lanseta cu bole fără aromă, exact, care a redus din handicap și poate chiar să treacă în avantaj. Rămâne de văzut până la sfârșitul partidei. Din păcate am scăpat în fața pontonului, oricum era un pește mare. Problema pentru care cred că am scăpat acești pești, de fapt numărul ratărilor este unul ceva mai mare, se întâlneau ceva cârlige mai mari. Nu am mai legat azi noapte cârlige, aseară. Acum, din partidă nu mai este mult timp, aproximativ 3-4 ore, 5, până după masă, rămân așa cu cârligele. Important sunt trăsăturile. Vedem ce o să fie până la sfârșit. Am reușit să mai produc o trăsătură. De când am dat soarele, s-a încălzit, nici peștele nu a mai mișcat, față de cum am mișcat azi noapte. Probabil să fie și ultima trăsătură a partidei. Să nu se ducă peste fir, că nu este repede de sus. Sper să reușim să scoatem afară.
Peștele pare unul frumos. Haide, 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 trecem mincioc. Haide, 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 haide. Cum, bravo! Bravo, mamă. Bravo, băiatul, bravo! Da, Hai, vecine, că un e pește frumos al 15 Consilii. plus. Nu știu dacă chiar are 15. Da, rămâne de văzut. Gata. Mari vecini. Mare, e frumos, da. E mare, e frumos. Cârligul. Regulamentul lacului ne impune folosirea cârligelor fără barbetă. Cârligul a părăsit deja gura peștelui. A ieșit. Dacă stai un pic liniștit, o să scapi imediat. Hai să vă arăt și momeala de la cârlig. Critică 20 Belacean. Pești din povești. Vă spun imediat și de ce este critică de Belacean. Hai să vă arăt și peștele. Apoi facem și o cântărire. Doar să se liniștească un pic. Un crab comun foarte frumos. E lacul Bivoi. Bun, hai să facem rapid o cântărire. Cât ne indică cântarul? 14 jumate. 14 jumate? Da. Deci undeva la un 13 kg. Dezinfectăm puțin. Și le liberăm. Hop, hop, hop. Ține puțin să-și revină. Gata, a plecat. Destul de rapid. Bravo! Bun, hai să vă spun acum povestea cu critica de Belacean. Ținând cont că ieri, pe timp de zi, peștele nu a răspuns, bilă de tare de 20, cu care am și nădit, bila din găleată, am văzut că activitatea a scăzut. Astăzi de dimineață, cum a început să se încălzească, am vrut să încerc să văd dacă reușesc să produc o trăsătură folosind o bilă mult mai atractivă la cârlig, o bilă mai ușoară la cârlig, precum este critica de Belacean. Întrucât din squid nu am avut așa ceva, este singura dată când am folosit critica în această partidă. Trăsătura a venit destul de rapid, aproximativ 40 de minute, care ne-a adus acest minunat crab comun de aproximativ 13 kg. O idee despre o rețetă de boiles poți să-ți faci după o partidă, doar că o concluzie finală se trage după mai multe partide în care testezi diferite ingrediente, diferite combinații la acea rețetă de boiles. O rețetă de boiles nu se scrie doar pe hârtie. Urmează multe alte teste cu această rețetă de squid și condimente, pentru că simt că mai are nevoie de mici îmbunătățiri pentru a da un rezultat mult mai bun, pentru un răspuns mult mai bun din partea peștelor, mai ales în partidele scurte de pescuit. Mai avem în partidă încă câteva ore,
2-3 aproximativ. Să vedem dacă o să mai reușim să mai capturăm încă un pește. Și totuși, cine a câștigat? Boilesul cu aromă sau cel fără aromă? Testul a fost unul destul de egal, a spune eu. A durat aproximativ 24 de ore. Am pescuit cu lansetele pe un colț și pe celălalt al insulei, distanță de aproximativ 70 de metri. Am folosit pe fiecare lansetă aceeași montură, aceeași momeală de la cârlig, atașat un săculeț solubil sau fără săculeț solubil. Numărul trăsăturilor a fost același, atât pe o lansetă cât și pe cealaltă lansetă. Numărul peștilor scoși afară a fost mai mare la boilesul cu aromă, dar asta nu este vina boilesului fără aromă, că nu am reușit eu să aduc peștii în saltea și doar până la ponton. Un lucru exact nu poți să afli doar după o partidă de pescuit, ar trebui făcute mult mai multe teste în diferite anotimpuri, atât primăvara, vara, cât și toamna, pe diferite lacuri, ca să dai seama exact dacă chiar se merită să adaugi o aromă într-un boiles, mai ales un boiles de atracție sau nu. Totuși, după această partidă, țin să cred că adăugarea unei arome oarecum mai mult îți crește costul boilesului decât să-ți aducă mai mulți pești. Țin să cred că sunt multe alte aspecte de luat în considerare când vine vorba de atracție, în afară de aromă, de care ar trebui să ții cont. Despre aceste aspecte o să țin cont în următoarele partide de pescuit, în care o să pescuiesc cu squidul, pentru că o să mai urmeze mici modificări la rețetă, modificări pe care o să le aflați și voi aici pe canal. Pentru asta nu uitați să vă abonați și să activați notificările. Mai mult de atât, ce cred eu despre arome, sau mai bine spus, ceea ce cred eu că regăsește crapul sau ar trebui să regăsească crapul atunci când adăugăm o aromă în boiles, nu este acel miros pe care noi îl resimțim atunci când mirosim un boiles sau o sticluță frumos parfumată cu o aromă. O aromă conține foarte multe substanțe, ca să vă dau și un exemplu, trimetilglicină sau metilamină, substanțe care ar trebui să se regăsească în aromele de pește, cu mirosul de pește, squid sau monster crab, sau esteri al fructelor, care ar trebui să se regăsească în aromele de fructe, bineînțeles. Ceea ce cred eu este că în momentul de față foarte puține arome existente pe piață conțin substanțe care atrag peștii. Cele mai multe sunt frumos mirositoare ca să atragă pescarii. Asta este și motivul pentru care am renunțat de foarte mult timp să mai folosesc aromele. Când vine vorba de atracție, folosesc alte ingrediente care, sincer să vă spun, mi-a dovedit că chiar atrag peștii. Un mic exemplu ar fi lichidele hidrolizate, care sunt, spun eu, indispensabile într-o rețetă de boiles de atracție. Rămâne și voi fiecare să trageți concluzii după testul pe care eu l-am făcut. Dacă o să folosiți mai departe aromă sau nu, rămâne la alegerea fiecăruia. Bineînțeles, poți să prinzi pește și cu aromă și fără aromă, dar după cum v-am spus, părerea mea este că cele mai multe arome pe care se găsesc pe piață sunt create doar să fie frumos mirositoare și nu să atragă peștii. Așa că sunt doar un cost suplimentar la boiles, chiar dacă acel boiles este un boiles de atracție. Despre arome se mai poate povesti foarte mult, însă noi am ajuns la sfârșitul partidei. Partidă în care am reușit să prindem câțiva pești și pești frumoși. O partidă scurtă de pescuit, aproximativ 30 de ore de pescuit efectiv. Cel mai mare pește al partidei nu a venit pe lansetele mele, a venit pe lansetele lui Luci, vecinul meu, care a pescuit în lateral. El a pescuit cu belacean, un crab frumos de 15 kg. Eu pe squid am reușit să prind mai mulți pești sau mai multe trăsături decât el, însă talia peștilor a fost mai mică. Cel mai mare pește al meu prins pe squid a fost de 10 kg. Bineînțeles, istoria acestui boiles, squid și condimente, nu se oprește aici. O să mai urmeze și alte teste, mici modificări la rețetă, pentru că simt că mai este nevoie de ceva.
Ce modificări o să mai apară, rămâneți aproape și o să aflați asta. Între timp am reușit să mai produc o trăsătură, deci tot la critica de 20 pelacean. Pelacean, un boles care nu conține aromă. Absolut deloc. Pe care, cum l-am pus în apă, este un ten de data asta. Critică pe care, cum am pus-o în apă, cum a început să producă trăsături. Trebuie să fie foarte atent cu tenul ăsta. Este al doilea ten capturat la belacean de mine de când pescuiesc cu acest boiles. Nu prea agreez acest tip de pește, tenul, pentru că este un pește care la mincioc are niște reacții. Wow! Despre ce vă vorbeam? Da, hai să sperăm că l-aduc la mincioc. Apa este foarte caldă, potrivită pentru ten, pentru pescuit la ten. Nu intra sub ponton. Da, vine până aici, lângă ponton, până în apropierea malului, după care se răzgândește. Își dă seama că locul lui nu e aici. Pleacă înapoi. Un drill din genunchi, ca și cum aș ruga peștelui să vină în mincioc. Hai de acum. Acum e liniștit. Da. Nu e. Nu e. A sărit și plumbul. Da, e destul de dificil de aici pe ponton duce cu camera, tocmai pentru a vă putea arăta drill-ul cu acest pește. Din păcate am uitat trepiedul la casă, suportul de la cameră. A fost mult mai dificil filmatul în partida asta. Haide înapoi, haide înapoi. Pare un pește frumos totuși. Haide. Nu aș vrea nici să continui cu drill-ul până la infinit, ca să nu fie rana una mult mai mare, astfel șansele ca el să scape ar fi mult mai mari. Da, sper până la urmă să reușesc să scot afară. Acum ar fi bine dacă ar intra în mincioc. Intră acolo. Bravo! Este! E al nostru. Căldură infernală. Bravo! Minunat! Minunat! Asta este micul monstru.
Da, uite, după cum vă spuneam, un boiles care nu conține aromă, critica de Belacean. De când am introdus-o în apă, este a treia trăsătură pe care am avut-o. Dar înțeparea a fost una bună. Să reușesc să scot firul afară. Aici montura, critica de 20, bineînțeles plumbul care a sălit din clips, simplu și eficient. Hai să facem o cântărire rapid. $10.49, undeva la 9 kg. Bun, un pește frumos, suntem frumos. Bun, hai să vi-l arăt. Păi să le liberăm. Hop. Doar încă puțin să mai fiu liniștit. Încă puțin. Asta este micul monstru. Un ten de bivoi. Un 9 kg. Super pește. Venit chiar pe final de partidă. Hai să îi redăm libertatea. Gata! A plecat. Ciao! Bye bye! Până la urmă, o partidă frumoasă de pescuit, din care am tras o anumită concluzie despre aromă. Pe final am reușit să punem peștele în mișcare cu mici capcane, mă refer aici la critica de Belacean, la care bineînțeles am atașat un săpuleț solubil. Una peste alta, o partidă frumoasă și noi o să ne revedem în următorul videoclip. Vă salut!